Bună dimineața, dragii mei, la un nou podcast Drumul spre 50 cu Cristina, o participantă drăguță cu o poveste foarte frumoasă despre capul Sănătate pe Ghete. Cei care mă ascultați prima oară, vreau să vă povestesc un pic despre ce înseamnă capo. Am făcut în 2019 un studiu aici în Oradea. Am avut 100 de persoane în echipă, cu toate, adică fiecare persoană a avut altă patologie. Noi am adunat ca să facem un studiu și să arătăm beneficiile ghetelor și avem un program medical. Ne și mândrim cu el pentru că apare în curând manualul și cartea despre studiu. Deci toți cei care sunt instructori sau vor să devină instructori, o să facem cursuri, diplome, antrenamente, evenimente. Deci a fost un succes extraordinar de mare. Toți cei care au fost în studiu ne sunt prieteni, sunt colegii la antrenamentele unde vii și tu. Al doilea program era metamorfoză și a treia fest metamorfoză, în care rezultatele noastre, pot să spun, sunt unice, pentru că noi avem evaluări înainte și după, dar avem un program ușor de urmărit, avem... Ai văzut că nu avem diete drastice și nu ne omorâm cu salate și cu, cum am spus, diete drastice. Da. Este foarte important să bem apă, avem tehnica și planul nostru de antrenament. Eu mă bucur foarte mult că ai acceptat invitația mea, pentru că e altfel când o participantă vorbește despre experiența și despre programul nostru. Bine ai venit, Cristina! Bine te-am găsit! Salut pe toată lumea care ne privește! Mă numesc Cristina Suciu, am 39 de ani, o familie frumoasă care mă susține, zic eu. Felicitări! Ce pot să spun? Am intrat în echipa aceasta, da, un băiat de 15 ani care e sportiv și el. Da, și pot să zic că mă ambiționează și el și cu ce te ocupi? Ok. Am un job foarte solicitant, avem firma noastră, dar știi cum e, când lucrezi pentru tine, lucrezi mult mai mult decât un angajat. Lucrăm 16 ore pe zi, este foarte solicitant fizic. Chiar de aceea am crezut că nu am să fac față acestui sport și oricărui sport. Pot să zic că am fost o persoană sedentară toată viața. Nu am fost prietenă deloc cu sport. Când am fost mică, bineînțeles, ca orice copil, împinsă de părinți, am făcut, dar așa, regulat, de 3 ori pe săptămână? Niciodată, nici pe jos, nu mă plimbam. Sedentară, ăsta este cuvântul. Bine, dar ai vorbit înainte de 16 ore de muncă, adică acolo ce muncă? Degeaba, uite că ce nu a faci contat, tu, Kinga. Ca să ne ascult, să ne audă ascultătorii? Sunt în mișcare toată ziua, urc jos într-un camion de foarte multe ori pe zi, fac pași foarte mulți, dar nu a contat. Din punctul ăsta de vedere, nu am slăbit, chiar m-am îngrășat foarte mult. Foarte mult în ultimii ani, am avut fluctuații de greutate, nu mai puteam să urmez niciun regim. Simțeam că nu mai pot, parcă din eram... cauza programului sau... Probabil, stres, știi cum e, stres și nu mai îmi doream să țin nicio cură de slăbire, niciun regim. Sport nu am încercat. Îți spun sincer, am făcut cunoștință cu Kangu acum 6 ani, cred. Când am încercat, da, vreo 2-3 ore am făcut de Kangu în Oradea cu un instructor neautorizat. Mi-a plăcut, dar tot așa, din cauza timpului, nu am mai continuat. Am lăsat o baltă și atât a fost sportul în viața mea până acum. Aici trebuie să vorbim un pic despre instructorul neautorizat, pentru că bine, dacă era un sală, instructor, da, știu, înainte să vin în Oradea, erau 3 săli parcă și funcționeau fără autorizația mea, pentru că eu sunt care dau diplome și dau licența, pentru că asta e o licență, e ca toate brandurile Nike, Adidas, dacă tu nu deții un contract, sau nu plătești, nu știu cum e. Exact, atunci n-ai cum. Eu nu aș putea să reprezint Nike dacă nu am un contract, că vine și mă amendează sau... Din păcate, în Oradea a fost stricat din cauza instructorilor neautorizați. Acum am reușit acolo încât suntem
5-6 instructori de când Foarte sunt aici. bine. Lumea a cunoscut și partea bună, beneficiile Da. Kango Jumps-ului, pentru că ai văzut și tu acum pe pielea ta dacă faci corect exercițiile, Da, dacă vii de contează. 3 ori pe săptămână, dacă ai un instructor bun lângă tine, Așa atunci e. ai rezultate foarte frumoase. La Kango, de exemplu, dacă nu ești atent la greutate, la mărime, Da. poate să te doară, da, nu protejează, ci din contră, dăunează. Înțeleg. Pentru mine, eu n-aș putea să sar cu ghetele tale, Așa dar e. nici tu cu ghetele mele. Așa Dacă e. eu sar cu ghetele tale, o să mă doară genunchii, spate și așa mai departe, pentru că e tare arcul. Da. Dacă tu ai sări cu ghetele mele, ai rupe șelul. Și mă gândesc că că astea sunt cele mai frecvente probleme care apar la Kango, că te duci la un instructor Așa e. unde Da. încerci niște ghete care nu sunt pentru Da, nu tine, ți se un potrivesc. instructor care nu face așa cum trebuie și atunci rămâi cu un sentiment amar și zici că Nu am eu mă avut bucur neplăceri, probabil pentru că nu am continuat. Bine că v-am descoperit pe voi. Chiar Mă mă bucur. bucur că sunt în așa echipă minunată. Foarte mult contează în ce echipă ești, ce fete vin. Nu cred că este ca la o sală. Acolo toate suntem la fel. Colege, prietene. Nu Nu, aici contează avem cum familie. suntem, exact, cum suntem îmbrăcate, contează ce facem. Sunt foarte mulțumită și chiar dacă nu aș mai slăbi, deși mai îmi doresc 10 kg să slăbesc și sigur am să reușesc, dar tot aș continua, pentru că e un mod de viață pentru mine, este ceva wow, pot să zic. pentru mine cazul tău, am foarte multe cazuri frumoase și Cred, vă rog, toată lumea reușește, sigur. Cei care ați slăbit și v-ați transformat prin programele noastre, să-mi lăsați un mesaj sau scrieți povestea voastră. Chiar aș dori să vă cunosc și să veniți aici Sigur, de ce să-mi nu? povestiți. Eu aș vrea foarte mult ca Cristina să povestească și să vă motiveze pe toți cei care ne ascultați ca 16 ore de muncă, stres, copii și nu a făcut niciodată sport, Nu. a ajuns la o performanță în care acum vii de un an Chiar un an. și am a slăbit împlinit. 30 de Și kilograme, fără efort. natural Trebuie și frumos. să zic că fără efort. Nu am simțit că fac un efort. Chiar spun adevărul. Și asta trebuie să zic, poate nu este foarte ok, că nu țin o dietă strictă. Pentru că nu mi-ar permite munca mea. Eu lucrez fizic, trebuie să mănânc. Nu aș putea Da, să trăiesc da. cu salate și nu e genul meu. Deci mănânc pâine prăjită dimineața, apă cu lămâie, am eliminat doar dulciurile și patiseria. În rest mănânc ce gătesc pentru familie, dar nu în cantitățile dinainte. Asta este adevărat, dar în rest chiar nu este un chin pentru mine și tot reușesc să slăbesc și în condițiile în care totuși mănânc. Deci eu nu fac foamea. Clar. Îți amintești de prima zi? Clar că mi-amintesc, Cum a Kinga. fost? A fost greu. Pentru că, îți dai seama, aveam 102 kg, purtam o orteză pe genunchi, am avut Ce în s-a urmă cu un întâmplat? an o fisură de ligamente și am purtat orteză și totuși am venit. Deși mă gândeam că poate nu e foarte indicat, îmi zbura genunchiul. Periodic îmi sărea de la loc genunchiul. Aveam probleme de spate, bineînțeles, de picioare, tălpile de la atâtea kilograme în plus, îți dai seama. Da. Prima oră, clar că nu am să uit, pentru că am crezut că îmi dau sufletul la propriu. A fost greu, nu are rost să mint. A fost foarte greu, îmi doream să se termine ora Te uitai la aceea. ceas, cât e ceasul? Da, dar foarte interesant că după a doua zi mi-am dorit să urmeze următorul antrenament. Deci m-am îndrăgostit de ghete atunci, e ca un drog. Nu Mă ai bucur. cum, după ce încerci odată, îți spun sincer, am adus foarte multe prietene, vecine, chiar din familie, le-am adus cu mine la antrenament. Pe unele, știu ele Da. care s-au lăsat foarte greu convinse să vină. Nu mă credeau, mă vedeau foarte entuziasmată, dar nu mă puteau crede sau înțelege ce s-a fac întâmplat? eu Ce facem noi acolo? Crede-mă, chiar mă gândeam, poate o să creadă că am ceva de câștigat de pe urma lor, că dacă duc fete, cine știe ce beneficii am. Nu, doar vroiam să simtă și ele ce simt Fetelor, eu.
e un exemplu, Dar, motivația voastră. Așa e. Și acum chiar sunt foarte multe fete care vin, suntem acolo o gașcă care venim toate împreună și mai am vreo 2-3 care urmează. Sunt pe punctul să le aduc și ele au kilograme în plus și le-am spus că nu au cum să nu reușească. Este imposibil să nu reușești, doar că trebuie să ai răbdare și să nu fie un stres pentru tine că trebuie să slăbesc. Nu, trebuie să vin ca să-mi schimb modul de viață, ca să fiu mai fericită. Eu sunt fericită, este ora mea de fericire acolo. Crede-mă, e adevărat, nu zic doar așa. Eu acolo uit de toate, mă relaxez, sunt în extaz, Kingo. Probabil că mă mai și vezi. Văd. Eu din prima oră m-am pus în primul rând. Deși nu cred că era foarte ok să mă pun în primul rând. Da, am o problemă cu... Da. Bine, dar multe se feresc de primul rând. Ăsta e adevărul. Nu știu de ce. Mi-am dorit să fiu acolo, să mă vadă dacă nu fac corect. Cine e să mă corecteze. Nu am nicio problemă. Da, m-am mișcat foarte greu. Îți dai seama că nu puteam să ridic un picior. Dar am încercat pe parcursul unui antrenament să nu mă opresc. Deci asta încerc și asta am încercat de la început, să nu mă opresc, să trag de mine la propriu. Ora aia trebuie să trag, că de-aia sunt acolo. Așa mi-am propus și eu zic că am reușit. Ai reușit, arăți. Ieri m-am uitat. Mai am de lucrat, Kingo. Este adevărat că mai am. Nu sunt perfectă și mai este, dar... Sunt pe drumul cel bun. Dar asta e o performanță. Tu nici nu realizezi ce ai făcut. Fără să faci sport, cu ligamentul rupt, cu munca ce faci tu, pentru că este... Da, nu e tot una să stai într-o zi în picioare non-stop, pentru că stau non-stop în picioare. Probabil stau 2 ore pe scaun într-o zi, înțelegi? Deci eu sunt non-stop în mișcare, stau pe picioare care, poate că nu e totuși sănătos să stai atât în picioare. Dar nu contează, deci nu este un impediment pentru nimeni. Mai am colege, coafeze, știu ele, sau care îmi spun că stau în picioare și nu mai vor fi. Ba da, ești în stare. Când vii acolo, degeaba vii. Mai am zile când îmi spun astăzi nu voi reuși să duc antrenamentul la capăt. Sunt zile, dar chiar mă încarc, când pornește muzica, îți dai seama, muzica contează foarte mult, zic eu. Deci intri într-o altă stare, parcă ești în altă lume și îți revii și te duci de la antrenament mai ok decât ai venit. Terapia muzicii e foarte importantă în programele noastre. Socializarea, familie și tot ce încercăm să transmitem prin aceste ghete este legat de tot ce îmi spui acum, pentru că vrem să vă simțiți bine, să nu fie un efort, să fie o distracție, să elimini toxinele din corp. Și aici vreau să menționez despre ce vorbeai mai înainte, că stai în picioare. Nu este, dacă ai un job în care toată ziua ești în picioare, sunt foarte mulți care spun că eu fac sport, toată ziua merg. Nu e același lucru, pentru că la un antrenament încep cu încălzire, parte fundamentală, stretching. Deci trebuie să ard calorii, trebuie să fac cardio, trebuie să-mi lucrez musculatura ca să am rezultate. Ajută foarte mult să merg. Dar ai văzut în cazul tău. Nu e același lucru. Dacă poți să crezi cât sunt de îndrăgostită de ghete, în vară am fost în concediu. Și mă gândeam, am să lipsesc de la Cangu. Era prima oară când lipseam, pentru că nu lipsesc, doar, Doamne ferește, dacă ieșea. Și am dus ghetele cu mine în concediu. Știi cum e când mergi cu avionul, că e limitat bagajul. Și am renunțat la haine. Când voi erați la mare în tabără, eu am fost în concediu și am dus ghetele și m-am postat și eu. Deci e adevărat, în concediu cu ghetele. Deci, extraordinar. Chiar nu mă mai pot lipsi de ele. Și acum, ieri, pentru că înainte am vorbit de prima zi, și acum că vreau să explici pentru cei care ne ascultă și încă n-au încercat și n-au făcut sport, cât de greu a fost când ai început și acum cum te simți la antrenament? Dai seama că nu mai este la fel, am altă mobilitate, altă rezistență, nu se poate compara. Da, am recunoscut de la început, a fost greu. Poate chiar și o lună de zile sau până am mai eliminat puțin din kilograme,
din apa care sigur Da. era în corp, am reținut-o, dar acum nu se poate compara. Dar mai ai zile și zile, că nu toți suntem la fel în aceleași zile, înțelegi, nu putem fi, poate suntem mai obosiți, dar nu există să nu reziști. Trebuie să încerce. Doar asta pot să spun, să vină cât mai multe fete și vor vedea că odată trebuie să încalzi ghetele și nu ai cum să nu continui și să nu le iubești. Atât pot să zic, mai mult să vină și să încerce. Foarte mult. E așa de plăcut să auzi un feedback. Da, am plătit foarte mult pentru Cristina ca să povestească așa pozitiv. Pot să scriu și o carte, Kingo. Dacă începe cineva să vorbească cu mine despre Kangoo, mă mai întreabă una alta. Deci aș putea să stau nu știu cât să vorbesc. Deja mă transform și încep și nu mai termin. Urmăriți pe Cristina pe Facebook. Cum ești pe Facebook? Activă, Ovi Cristina Suciu. Ovi Cristina Suciu. Da, ca să vedeți transformarea. Da, nu mi-e rușine, chiar sunt mândră. Chiar sunt mândră. Mai spuneau poate, dar totuși ai pus poza, cum ai fost. Dar acesta este adevărul și cine mă cunoaște doar știe cum am fost. Te-ai întinerit 20 de ani. Dar uitați-vă pe pagina ei și pe pagina noastră Capul Sănătate pe Ghete. Detalii despre antrenamente pe kangooclub.ro. Dar puteți să veniți dacă sunteți în Oradea, vă așteptăm în Nu de mâine, nu de luni, ci de astăzi. Începeți azi. Nu de luni. Dacă aveți întrebări, căutați și întrebați ce părere, dacă mai vreți să puneți întrebări, pentru că pe mine m-a convins. Drumul meu spre 50 așa a fost, cu experiențe și oameni fain care prin Ghete l-am cunoscut așa cum te-am cunoscut și pe tine. Eu mă bucur foarte mult că ești în echipa noastră și vreau să te felicit pentru tot ce ai făcut și cum motivezi generația mulțumesc ta. tuturor din echipă, fără ele nu reușeam, fără tine, în primul rând, fără Tunde, Cila, doamna Olivia, doamna Pușa, toate m-au ajutat într-un anumit fel. Trebuie să spun și asta. Le mulțumesc tuturor și mulțumesc pentru invitație. Vă așteptăm. Felicitări din nou. Mulțumesc. Pusi.